Bună ziua! Sunt George Iordăchiță, președintele USR Telorman. Bine ați venit la prima conferință de presă a USR Telorman de anul acesta. Am alături de mine pe domnul senator Radu Mihail, liderul grupului senatorilor USR. Și în partea de mai dreaptă, domnul doctor veterinar George Pârjol, membru al biroului județean USR Telorman, care ne va spune câteva probleme legate de activitatea dumnealui. Pentru început, dau cuvântul colegului meu senator. Radu, te rog. Mulțumesc, George. Mulțumesc tuturor pentru faptul că ați venit să ne ascultați astăzi. Radu Mihail, sunt liderul grupului USR de la Senat. Sunt senator ales de către românii care trăiesc în afara granițelor țării și am venit la Alexandria, am venit în Telorman, pentru că încerc, împreună cu colegii mei din județele țării, să creez o imagine cât mai clară despre ce se întâmplă în teritoriu, despre care sunt problemele românilor și mai ales ale familiilor celor care pleacă la muncă în străinătate, pentru că acest fenomen este un fenomen care ne afectează pe toți. Toții am vrea să avem românii acasă și nu în pribegie lucrând în alte țări. Din păcate însă, contextul în care vin astăzi aici, contextul în care se află în general România, este unul al unei țări aflată sub imperiul scumpirilor. Noi, USR, considerăm că problema cea mai mare de astăzi a României este faptul că guvernul PSD-PNL nu numai că nu este în stare să limiteze inflația, să țină sub control evoluția prețurilor, dar este chiar interesat să avem prețuri mari, pentru că fenomenul este foarte clar. Prețurile mari le aduc taxe mari la buget și cu taxele alea mari de la buget, cu banii aceia, PSD și PNL, Ministrul de Finanțe Câciu, alimentează noi și noi sinecuri, noi și noi angajați la stat, își plătesc clientela politică, alimentează pensiile speciale, alimentează acea categorie de români care sunt mai speciali decât ceilalți. Și de aceea USR propune lucruri simple și clare pentru a opri creșterea prețurilor, pentru a avea finanțele statului sub control și a servi toți românii, nu numai o parte. În primul rând, este vorba de scăderea taxelor pe muncă. Avem propuneri de ani de zile în Parlament să reducem taxarea muncii, mai ales să începem de la salariile mici și să ne asigurăm că aceștia, oamenii cu salarii mici, beneficiază cel mai repede și cel mai bine de scăderea taxelor pe muncă. Și apoi, a doua măsură importantă, bineînțeles, reducerea cheltuielilor statului. Zecile de mii de angajări la stat de anul trecut n-au făcut decât să sporească numărul de oameni care beneficiază de bani de la buget pe spinarea celor care muncesc. Sunt mii și mii de posturi unde au fost angajați rude, prieteni ai celor din partidele de la guvernare. Dacă am opri acest flagel, am câștigat bani cu care să ne construim autostrăzi, să facem spitale, să facem lucrurile de care au nevoie toți românii. USR solicită din nou, cere din nou coaliției PSD, PNL, UDMR să oprească aceste cheltuieli nesăbuite și să ne aducă într-o zonă de normalitate, pentru că românii nu mai pot suporta creșterea prețurilor. Ce este important de văzut este că în afară de această cursă a prețurilor și a banilor la buget, România era un pas de a pierde banii pentru investiții din PNRR. PNRR, Planul Național de Redresare și Reziliență, nu este doar un plan de finanțare. Este un angajament al României de a se transforma, de a face ca lucrurile să meargă mai bine în toate domeniile, practic. Și ne-am angajat să facem schimbări clare pentru ca statul să funcționeze mai bine, pentru ca românii să meargă către bunăstare. Ce vedem este că guvernul actual fie ignoră, fie încearcă să păcălească Uniunea Europeană cu angajamentele pe care ni le-am asumat. Așa cum spuneam, în acest moment, Comisia Europeană nu a aprobat a doua cerere de plată depusă de România.
Iar a treia cerere de plată nu o putem nici măcar depune pentru că jaloanele la care ne-am angajat nu sunt respectate. Și sunt mai multe puncte pe care nu le respectăm. Dar vă dau un exemplu simplu și care a fost cel mai clar evidențiat de Comisia Europeană. Noi ne-am angajat să facem legislație. Deci nu e un efort enorm. Și printre legile pe care ne-am angajat să le adoptăm, a fost una referitoare la avertizorul de integritate. La cei oameni care observă nereguli și care pot să vină sub protecția anonimității, să expună neregulile din instituțiile de stat. PSD, PNL, UDMR s-au chinuit să mutileze această lege, astfel încât să nu îi fie omului ușor să spună când vede o fără de lege. Noi ne-am luptat în Parlament să convingem majoritatea că nu ne jucăm cu lucrurile astea, că e important ca dreptatea să iasă la suprafață și omul să aibă un cuvânt de spus în justiție și să nu îi fie frică că va fi urmărit de cine știe ce politicieni care se țează socoteală că vrea să scoată mizeria la suprafață. Din păcate, legea care a trecut este inacceptabilă, nu asigură siguranța cetățeanului că poate să contribuie la actul de justiție. Uniunea Europeană a sesizat acest lucru și ne-au blocat banii. Practic, banii sunt blocați din această cauză. USR imediat a reacționat, am venit cu propunere legislativă să corectăm lucrurile pe care nu au putut să le facă guvernanții și sperăm să putem să trecem această lege rapid, să ne asigurăm că banii pentru investiții pentru România vin cât de repede se poate la dispoziția românilor. O ultimă mențiune aș vrea să fac. USR a început o campanie de control detaliat a activității Guvernului. Am chemat în Parlamentul României, în Senatul României, la ora Guvernului, miniștrii cei mai afectați de nerealizări, aș spune. Am început cu Ministrul Justiției, domnul Predoiu, care a fost săptămâna trecută în Parlament. Nu cred că ați văzut că a fost în Parlament pentru că toate televiziunile mari din România au refuzat să prezinte adevărul din Parlament și modul în care un ministru al Justiției se amestecă în cazuri aflate pe rol în tribunale. Am reușit să demonstrăm că domnul Predoiu practic ne minte în față, ne-a mințit de la tribuna Parlamentului. Vom continua să aducem miniștrii. Următorul ministru pe care l-a chemat este doamna Ligia Deca, ministra învățământului, pentru că trebuie să ne explice ce se întâmplă cu legile învățământului care sunt ținute într-un sertar ascunse de ochii tuturor de luni de zile și toată lumea lucrează pe niște presupuneri. Nu știm cum va evolua școala pentru copiii noștri și asta este de neadmis. Apoi, bineînțeles, domnul Daia, pentru că în agricultură, și vom discuta despre agricultură, crizele se multiplică și domnul Daia nu dă semne că ar avea un plan clar să evităm aceste crize sau să ieșim din aceste crize care deja au început, cum ar fi pesta porcină, gripa aviară și așa mai departe. Și, nu în ultimul rând, domnul Câciu, pentru că, așa cum spuneam, finanțele țării se bazează pe taxare exagerată a muncii. Nu avem nevoie de asta. În România, cei care muncesc trebuie să simtă că munca lor valorează ceva. Prim-ministrul va veni la ora prim-ministrului pe 6 martie, la ora 15. L-am invitat, este obligat să răspundă acestei invitații a Senatului României și el va trebui să ne explice ce se întâmplă cu pensiile speciale. Este din nou un angajament pe care România și l-a asumat, ca toți românii să fie egali atunci când ies la pensie. În ce sens? Cu ce au contribuit să poată să corespundă cu ceea ce primesc când ajung la pensie. Nu să avem ca acum pensionari cu peste 50.000 de lei pe lună unii dintre ei, în timp ce media pensiilor din România, celor care contribuie normal, cu adevărat, este undeva la 2000 de lei. Acestea sunt subiectele mari pe care le avem pe agenda în aceste zile și în aceste săptămâni. Și la sfârșitul
discuție vă voi răspunde la orice întrebări aveți despre Parlament și despre ce se întâmplă la nivelul USR-ului. Mulțumesc! Mulțumim, Radu. Înainte să-i dau cuvântul colegului meu, George Pârjol, o completare, o precizare legată de ce a spus colegul nostru mai devreme, legat de această lege pentru protecția avertizorilor de integritate. Este de notorietate cazul de la Roman. Da? O corupție extraordinar de mare, de veche, cu impact foarte mare pe bugetul public. Astfel de situații nu s-ar fi întâmplat dacă, într-adevăr, România ar fi avut legislație serioasă care să protejeze avertizorii de integritate, persoane care din acele instituții, companii de stat, ce sunt ele, ar fi putut să vină, să iasă, să spună neregulile care se întâmplă acolo. Nu sunt nereguli pe care să le știe o persoană sau două, sunt chestiuni pe care probabil le știau zeci sau sute de persoane în acele companii. Fără o astfel de protecție, iată ce se întâmplă. Crește devalizarea banului public, se amplifică, pentru că nimeni din interior nu are curajul, pentru că nu are protecția juridică necesară, să iasă și să spună lucrurile astea. Nu este, prin urmare, această condiție, acest jalon prevăzut în PNRR, nu este o condiție absurdă pe care ne-o pune Comisia Europeană. Nu este o condiție absurdă pe care a pus-o USR-ul în PNRR, fără să-l vadă nimeni și s-a dus cu ea și a aprobat-o Comisia Europeană. Este o necesitate care, la noi în țară, zi de zi ne uităm în preză și vedem cazuri care ar fi putut fi rezolvate, evitate, dacă aveam într-adevăr un astfel de cadru legislativ serios. Există deja de săptămâna trecută, cred că de vineri, un proiect de modificare a acestui cadru normativ depus de colegul nostru Stelian Ion. Este la Parlament, majoritatea PSD-PNL are textul pe masă, este simplu, îl pot aproba și s-au rezolvat aceste probleme. În felul acesta ne asigurăm că 2,8 miliarde de euro ajung în țară, ajung pentru a finanța proiectele tuturor primarilor, până la urmă, inclusiv de aici din Teleorman. Foarte mulți primari au depus proiecte pe PNRR, de la toate partidele politice acești primari. Este foarte bine că au făcut-o. Dar degeaba ai documentația aprobată dacă acești bani nu vin, pentru că se încăpățânează cineva să nu respecte aceste jaloane din PNRR. Sunt mai multe, inclusiv legate de reforma administrativă. Voi face precizările astea după ce dau cuvântul colegului meu, George Pârjol. Mulțumesc, bună ziua! Eu o să prezint câteva aspecte ale vieții socioeconomice interpretate din punct de vedere sanitar-veterinar al vieții la satele noastre, în special din județul Teleorman. În acest sens, am să vă aduc prima dată la cunoștință, dacă îmi permiteți, cu o ușoară interpretare, un ordin numărul 1 din data de 7 februarie 2014 legat de gestionarea câinilor, atât în gospodările țărănești, cât și câinii comunitari. De ce discutăm despre acest ordin? Este simplu, ați văzut, n-a trecut nici măcar o lună de la moartea femeii aceea pe 20 februarie, în sectorul 6. Duminică, un copil iar a fost mușcat și este în comă în Botoșani. Ieri s-a mai întâmplat încă o crimă în sectorul 3, tot produsă de acești câini. În acest sens, ordinul respectiv prevede ca toți câinii să fie identificați prin microcipare. Județul nostru este un județ al sărăciei, aș spune chiar al polului sărăciei la nivel european, unde, deși ordinul se află în vigoare de aproape 10 ani, nu cred că mai mult de 5-10% din efectivele de câini sunt microcipate la acest moment. În acest sens, în ședința de birou județean pe care am avut-o, am luat hotărârea de a vă aduce dumneavoastră la conștiință acest aspect și de a solicita, știind că la acest moment bugetul Consiliului Județean nu este aprobat, S-a aprobat? Vicepreședinte Florescu știa că nu e aprobat. Dar, mă rog, la nivel de buget, dacă pot să găsească sume pentru a sprijini identificarea prin microcipare a tuturor câinilor din gospodăriile țărănești. Lucrul acesta, am înțeles că s-a făcut și într-o comună de la noi din județul Teleorman. Se întâmplă în multe comuni la nivel național. Este mult mai ușor și mult mai ieftin să se facă o achiziție de microchipuri și de toată logica fiind o cantitate mai mare, prețul fiind mai mic, se pot achiziționa și a face această acțiune
în mod gratuit în gospodările țărănești. Gândiți-vă că în acest județ al sărăciei, unde toată lumea așteaptă ajutoare sociale, decât medicul veterinar împuternicit merge și solicită bani pentru a identifica niște câini. Mai mult, acest ordin prevedea ca vaccinarea obligatorie antirabică să se facă doar pe câinii microcipați. În urma unei decizii a Curții Constituționale din 2018, acest ordin a fost suspendat până în mijlocul campaniei de vaccinare din anul 2022 și se permitea vaccinarea câinilor identificați și prin carnete care se făceau pe o sumă mai mică și era mult mai ușor. Adică carnetele le suportau mai mult medici și reușeau să vaccineze gratuit câinii antirabici. Să știți că România este o țară în care evoluează rabia. La nivel de sat avem nu numai câini care după acest ordin și după o hotărâre dată, după o notă de serviciu dată de către ANSPSA, câinii în acesta nu se vor mai vaccina antirabic decât câinii microcipați, vor rămâne foarte mulți câini nevaccinați. Avem o grămadă de pisici nevaccinate, iar datorită situației economice și a părăsirii satelor, foarte multe vulpi și-au mutat habitatul în interiorul satelor. Deci va fi foarte greu de gestionat această problemă legată cu rabia la nivelul județului. Mai mult, în campania de vaccinare din 2022, care s-a desfășurat pe octombrie-decembrie, acea notă de serviciu care a venit din partea NSVSA-ului că se decontează doar câinii vaccinați și microcipați, foarte mulți medici veterinari au vaccinat și n-au fost plătiți, acum fiind nevoie să meargă în instanță pentru a-și câștiga drepturile. Acest ordin, care are aproape o vechime de 10 ani și încă nu și-a găsit utilitatea, pentru că vedem că deși avem 10 ani, efectivele de câini microcipați sunt sub 20%, cred că la nivel național. Ori are o problemă și aici am identificat faptul că toți câinii sunt amestecați. Deci câinii sunt considerați toți câinii cu proprietari, fie persoane fizice, fie persoane juridice. Nefăcându-se diferența între câinii de companie, a căror microcipare este solicitată de către legile din Uniunea Europeană, față de câinii din gospodăriile non-profesionale, câinii de pază care nici nu se deplasează, rămân acolo, acolo să nască, acolo mor, care ar putea fi microcipați și prin metode alternative, nu neapărat prin microchip care este scump, ci printr-o simplă crotare care este mult mai ieftină. Și atunci am putea să îi avem pe toți în evidență. De ce trebuie să avem toți câinii în evidență? Este extrem de simplu. Gândiți-vă că în urma controalelor care probabil vor urma, foarte mulți proprietari își vor părăsi câini. Și vor deveni câini comunitari care atunci vor intra în atribuția și responsabilitatea UAT-urilor. Deci, din punctul meu de vedere, cred că acest ordin trebuie discutat și vorbim și cu conducerea centrală, să facă o interpelare pentru domnul președinte la NSVSA-ului, să vedem utilitatea și formele care pot fi modificate și să fie adus în concordanță și cu hotărârile Curții Constituționale care prevede obligativitatea și gratuitatea vaccinării antirabice și această obligativitate de a vaccina doar câinii microcipați. Acesta este un aspect. Al doilea aspect, pe care tot foarte important pentru gospodările din județul nostru, este legea care acum se află la Camera Deputaților, legea porcului. Așa zisa legea porcului, legea creșterii porcului. Ceea ce ne interesează pe noi mai mult, că noi la nivel de județ nu prea avem nici ferme, nu prea avem nici persoane autorizate, noi avem gospodării non-profesionale. Numite așa în derâdere, parcă nu știu, n-am înțeles de ce aceste două partide care conduc România în ultimii 34 de ani, PSD și PNL, urăsc atât de mult ură viscerală gospodăria țărănească. N-am putut să înțeleg.
ce se întâmplă cu această lege? Plecată de la Senat, în gospodăria țărănească, varianta aprobată de la Senat și care sperăm să fie modificată, este legată de interzicerea reproducției suinelor în gospodăriile țărănești. Deci vreau să spun că, ca profesionist, ca medic veterinar, nu știu nicio fermă de reproducție la nivel județean. Ca să zici, dom'le, omul să duce, cum prevede ordinul, să-și achiziționeze corpul dintr-o fermă sau de undeva. Vorbim acum, la acest moment în care există o mare criză de material de purcei. Deci săranii caută și nu găsesc purcei ca să-i crească. Acum, dacă se va urmări și să se interzică creșterea, corect ar fi să spunem, nu le mai crește, nu le mai dăm voie să crească. Dar dacă tot vrem să creștem și dacă tot ne uităm că peste 80% din carnea consumată de porc la noi în țară este de import, eu cred că gospodăria țărănească reprezintă o soluție pentru a ieși din această criză. Am aici un grafic în care de la nivel de 2006, deci până în intrarea în Uniunea Europeană, noi aveam circa 6-7 milioane de porci, dintre care 5 erau în gospodăriile țărănești. Aceste gospodării care sunt numite de subsistență, iar acum avem un efectiv de 3,4 milioane de porci. Deci ne-am dus la sub jumate. Nu mai cunosc care este situația acum, că se găsesc în aceste gospodării non-profit, de subsistență, așa cum le numește legislația în aceste zile. O altă problemă, tot legată de această legea porcului, care trecuse bine la Senat cu intervenția forțelor de la MEAI privind controlul și identificarea animalelor, pentru că și aici, ca măsură de eradicare a pestei porcine africane, neavând măsuri specifice, adică vaccinatul, deși boala are peste 100 de ani, nu este raportul de astăzi de ieri. La noi în România a apărut mai târziu, în 2017, boala se cunoaște de peste 100 de ani. Nu avem această măsură specifică, lucrăm doar cu măsuri nespecifice, cele legate de biosecuritate, printre care cel mai important fiind să știi, în primul rând, câte efective ai, de unde sunt, de unde provin. Identificarea acestor animale este tot contrapusă. La început, mai acum 10 ani de zile, statul suporta identificarea bovinelor în gospodăriile non-profesionale. Ca să urmărim mai bine, ca să nu se mai ferească lumea de medicul veterinar care tot așa trebuie să ducă la poartă, să bată, să întrebe, Doamne, ai, n-ai, ți-a fătat porceaua. Mai ales acum, dacă rămâne interdicția de a fi interzisă reproducția, vă dați seama că nimeni nu va mai primi medicul veterinar în curte să spună că i-a fătat porceaua. Este o infracțiune. Vom avea din ce în ce mai multe efective care nu pot fi controlate de nimeni. Și aceea cerem iar reintroducerea gratuității identificării și înregistrării porcinilor în sistemul național. O altă criză care apare la noi încă la nivel de județ nu a apărut este cea a gripei aviare, boală care a apărut acum, în 2004-2005, dar care ce s-a întâmplat? Odată cu gripa aviară, care s-a manifestat pe acolo, neavând mortalități, neregistrându-se cazuri de gripă aviară cu mortalitate la oameni. Totuși, a dus la excluderea comercializării păsărilor vii din Târgu și Oboare. Astăzi, într-adevăr, au avut un focar și probabil s-a stins și nu știu dacă vom mai avea. Dar această măsură de excludere a păsărilor din Târgu și Oboare au rămas. Poate că e bine să ne gândim dacă e bine să consumăm doar în supermarket sau e bine să mai consumăm și păsări din curțile oamenilor. O altă problemă care este iar foarte stringentă și este foarte, foarte greu de înțeles este modul de acordare a subvențiilor la bovini, în care, în loc să se ia în considerare subvențiile și bovinele care sunt acum pe teren și să avem interesul de a avea cât mai multe bovine, pentru că și aici scăderile sunt dramatice. De la 3
4 milioane la 1.200.000 dacă mai există. Deci avem scăderi dramatice de efective. Legislația se pare că prevede acordarea subvențiilor de pâine pentru efective din 2018. Este greu de înțeles ce se urmărește, ce vrem. Că până la urmă, dacă facem o agricultură, dacă avem un ministru agriculturii, dacă avem un întreg aparat birocratic care se ocupă cu asta, este pentru a ne crea și a ne aduce hrană pe masă de calitate. Fără o hrană pe masă, fără calitatea hrănii, să știți că de aici apar și multe probleme și boli umane legate de imunitate și alte probleme. Eu atât am avut astăzi de spus. Probabil data viitoare să vorbim mai mult. Da, dacă îmi permiteți, am o știre de ultimă oră, cum nu știu ce să se spune. Ieri în Senat, noi am cerut din nou să se supună la vot amendamentul USR pe care cerem să fie eliminate pensiile speciale ale primarilor. Ieri în Senat, din nou, am văzut clar cine se opune la eliminarea pensiilor speciale ale primarilor și este vorba de PNL, PSD, UDMR și, bineînțeles, și o parte din AUR. Astăzi, USR, împreună cu Forța Dreptei, a depus la Camera Deputaților moțiune simplă împotriva ministrului Budăi, căruia îi cerem, în primul rând, să explice, îi spunem că nu a rezolvat nimic din angajamentele relative la pensii speciale și trebuie să părăsească Guvernul României, pentru că este o rușine să avem oameni care nu sunt în stare să ducă la capăt o promisiune nu făcută Uniunii Europene sau altcuiva, ci făcută românilor, privind echitatea în sistemul de pensii din România. Așa că vom avea vot pe această moțiune în cel mai probabil caz săptămâna viitoare. Dacă tot îmi permiteți, tot avem vorba de pensii, să știți că contravaloarea cruciporii unui câine într-un UAT este mult mai mică decât contravaloarea unei pensii speciale de unui primar pe un an de zi. Legat de aceeași chestiune a celor două categorii de români, speciali și nespeciali, încă un aspect pe care vreau să-l menționez aici. O chestiune de dată recentă, în 6 februarie, a trecut și de Senat o modificare legislativă prin care s-a stabilit, aprobată sigur de PSD, PNL, UDMR, la care noi ne-am opus, prin care amenziile primite de primarii, de funcționarii publici, care nu își îndeplinesc atribuțiile de serviciu, care încalcă legea, nu vor mai fi plătite de aceștia din buzunarul personal, ci din bugetul primăriei, dacă este vorba de un primar. Nu numai atât, legea prevedea și în cazul în care se ajunge în instanță, cetățeanul căruia nu i s-a respectat dreptul merge în instanță, câștigă, instanța putea să-i dea o despăgubire, o penalitate pe care trebuia să o plătească cel care a încălcat legea până când intra în legalitate. Îi dădea informația, documentul pe care îl solicitase după caz. Ei bine, și cu privire la această penalitate, domnii de la putere au considerat că este suficient ca această penalitate să se plătească pentru un termen de maxim 3 luni. După care orice întârziere nu se mai plătește nimic. Deci odată ce ai depășit termenul de 3 luni și ai plătit penalități până acolo, poți să refuzi pur și simplu să-ți mai îndeplinești obligația legală pe care instanța a constatat-o, cât dorești, pentru că nu te mai costă nimic, nici ca UAT, nici ca primar. Observ la această modificare, sigur, nu-i vedem logica, dacă este să ne gândim că și aceste partide clamează interesul cetățeanului și egalitatea între cetățeni, nu vedem utilitatea unei astfel de măsuri. Au încercat inițiatorii, ca o paranteză, peste 100 de parlamentari, majoritatea PSD, au ținut să-și pună semnătura pe acest proiect de modificare legislativă. Multe alte inițiative bune, utile oamenilor, nu au beneficiat de un atât de mare suport din partea parlamentarilor. Au încercat o explicație legată de faptul că primarii delegă o parte din atribuții. Bun, am delegat, cineva a încălcat legea. Acel cineva a trebuit să răspundă. Nu au mers în direcția asta, au spus
plătește tot cetățeanul din bugetul orașului. În acest moment, noi, USR Teleorman, solicităm public, pentru că avem între inițiatori și un senator de Teleorman, domnul Cristescu, îi solicităm public să prezinte explicațiile pentru care dumnealui a considerat că o astfel de modificare legislativă se impune și pentru care și-a pus numele pe lista inițiatorilor, nu vorbim de cei care au votat, apare ca inițiator al acestui proiect. Odată în plus, vreau să spun că inclusiv Consiliul Economic și Social a arătat că nu este acceptabilă această modificare. CSM-ul, de asemenea, în opinia sa transmisă Parlamentului, a arătat că este o schimbare care nu este oportună. Cu toate acestea, în noiembrie a trecut de Camera Deputaților, în 6 februarie a trecut și de Senat în mare viteză, acum este la președinte la promulgare. O să vedem ce face președintele mai departe cu această chestiune. Noi vom solicita inclusiv în scris, eu voi solicita tuturor celor 7 parlamentari de Teleorman, toți fiind din actuala putere, nu avem parlamentari din opoziție în Teleorman, lămuriri cu privire la necesitatea unei astfel de modificări legislative pe care dumnealor și-au asumat-o. O altă chestiune, că vorbeam mai devreme de PNRR și de jaloane, da, avem nevoie de acești bani din PNRR, ne bucurăm că există, ne bucurăm că o primă tranșă a ajuns deja în țară. O altă chestiune cu impact major asupra județului Teleorman este reforma administrativă. Avem comune, inclusiv una, dacă nu mă înșel, este acum sub 1000 de locuitori. Foarte multe cu între 1000 și 2000 de locuitori. Cam 2/3 din comunele din Teleorman au sub 3000 de locuitori, ceea ce este foarte puțin. La această dimensiune, o comună nu poate fi sustenabilă economic. Vă dau un singur exemplu. În ultima vreme, în ultimii 20 de ani, să spunem, s-a mers tot în continuare pe fărâmițarea acestor comune și nu pe comasare. Un exemplu, cum vă spuneam, în 2004, Suhaia și Fântânele formau o comună. În 2004 au fost despărțite, acum sunt 2 comune. În 2018, Suhaia avea 2300 de locuitori, Fântânele 1700. Scăzuseră cam cu 15% față de 2002. În acest moment, Suhaia are 11 consilieri locali, Fântânele 9. Deci 20 de consilieri locali, 2 primari, 2 viceprimari, la 4000 de persoane. În același timp, municipiul Alexandria are doar 19 consilieri, mai puțin, la 45.000 aproape de locuitori. Și un singur primar, care se poate, iată, îngriji de acești oameni. Iată câte cheltuieli implică această fărâmițare administrativă. Noi am propus la momentul elaborării PNRR-ului și o astfel de comasare, de reformă administrativă. Avem nevoie de UAT-uri sustenabile, de cheltuieli mai mici, de care vorbea și colegul meu, Radu Mihail, de cheltuieli mai mici la bugetul public, pentru că aceste cheltuieli trebuie luate de la funcționare și duse la secțiunea de dezvoltare în toate aceste bugete. Dacă mai au colegii mei altceva de adăugat, dacă nu, întrebări. Ați pomenit, domnule senator, mai devreme despre miile de angajări la stat. Pe relații, prietenii, la nivelul partidului nu există o astfel de practică? Nu există membrii USR care s-au angajat în ultimii ani la stat? Membrii USR respectă legea. Și bănuiesc că sunt, de fapt, sigur sunt membrii USR care lucrează la stat. Dar au ajuns acolo pentru că au dat concurs, pentru că au urmat o carieră profesională care să respecte legea. Nu în urma unor alianțe. De ăștia nu există. Nu, era vorba de suplimentarea aparatului public. Era vorba despre angajările pe prietenii, relații cu metrii. Avem membri USR care lucrează de 30 de ani în sistemul public. Nu vorbesc de aceea. Eu am întrebat dacă în ultimii ani există. Am vorbit că în ultimii ani s-au făcut mii de angajări la stat, pe deci, prietenii ale PSD-ului, PNL-ului. Deci, în mod cert, noi, la USR, nu permitem devieri de la lege. Și atunci, dacă cumva cineva nu a respectat legea, nu are ce căuta în USR. Am niciun problem despre devieri la lege.
Păi nu, dacă cineva te bagă pe un post, pe prietenii și pe ochi frumoși, asta este o nerespectare a legii. Trebuie să fii acolo că ai dat concurs sau că ai competența necesară să fii acolo. Și asta impunem noi, oamenilor din USR. Haideți să ne referim un pic la pensiile speciale, pentru că este subiectul preferat, mai ales în opoziție. S-a tot vorbit din opoziție mai mult despre eliminarea pensiilor speciale. A spus la guvernare o perioadă bună de timp. Ce m-a împiedicat să le eliminați atunci? Deci noi am propus de-a lungul timpului, cred că 5 legi de eliminare a diverselor categorii de pensii speciale. Eliminare sau reducere substanțială a diverselor categorii de pensii speciale. Noi am fost la guvernare 8 luni de zile. Atunci când am fost la guvernare, am început prin eliminarea pensiilor speciale ale parlamentarilor, sabotată de PSD. Și atunci am propus. Nu că am propus, am fost în Parlament. Versiunea noastră a fost dată la o parte pentru că au vrut să voteze ceva care să pice și a picat la verificarea de constituționalitate. Deci, din punctul nostru de vedere, când am fost la guvernare, am făcut tot ceea ce trebuia ca inițiative legislative și ca presiune pe Ministerul de Resort, care are Ministerul Muncii, să facă acest lucru, să ducă reforma comunitare. Ce am făcut și mai important, cel mai important, atunci când am fost la guvernare, am reușit să introducem în PNRR, împreună cu guvernul de atunci, ministrul Cristian Ghinea, împreună cu guvernul de atunci, au introdus în PNRR angajamentul României de a elimina pensiile speciale, de a aduce pensiile speciale într-un sistem normal de contributivitate. Este un angajament, este fezabil. Guvernul actual nu avea de făcut decât să lucreze un an de zile, să vină cu o lege până pe 31 decembrie 2022, care să prezinte cum facem acest lucru. Un pachet legislativ, că nu e suficient o lege. Guvernul actual ce a făcut? N-a făcut nimic. Pe 31 decembrie n-a venit cu nimic. Când a apărut cu o propunere în Parlament, a apărut cu o propunere nu numai că nu reduce cu niciun leu cheltuiala cu pensii speciale, nu transformă nu aduce nicio pensie specială în domeniul contributivității, Desfințează categorii. nu face nimic în direcția în care ne-am angajat. Este o schemă de susținere, de fapt, a pensiilor speciale. E în Parlament, au tot amânat, l-am chemat pe Nicolae Ciucă să ne explice el, ca prim-ministru, ca șef al guvernului, cum vede această bătaie de joc la adresa românilor, a Uniunii Europene, a banilor din PNRR, pentru că nu avem nicio șansă să trecem janoane când noi, ca țară, de fapt, guvernarea pe care o avem, își bate joc de angajamentele pe care le-a făcut. Și da, USR la guvernare a făcut maximum posibil, dovadă fiind faptul că avem în PNRR bani pe care putem să-i luăm legați de eliminarea pensiilor speciale și, în plus, avem angajamentul că vom reduce banii pe care îi dăm pe pensii speciale. Ceea ce domnul Budăi și domnul Ciucă nu vor să facă. Aceeași întrebare și cu suprataxarea muncii. Ce v-a împiedicat să luați măsuri când ați spus la guvernare? Ca să reduceți taxarea pe muncă. Bineînțeles, când am ajuns la guvernare, a fost unul dintre subiectele pe care le-am negociat în coaliția de guvernare cu partenerii noștri de atunci. A fost agreat. Planul pe care îl aveam și care a fost făcut public și cunoscut era să începem reducerea, de fapt, eliminarea taxării pe suma corespunzătoare salariului minim pe economie. Trebuia să începem pe un domeniu începând cu 2022. Dar se pare că a fost unul dintre motivele pentru care am fost dați afară la guvernare. Pentru că domnul Iohannis și pupilelor sale din PNL și PSD nu le convenea nici reducerea taxării muncii, nici modul în care am vrut să avem corecția legilor justiției, nici faptul că am eliminat SIJ-ul, nici faptul că vreau să eliminăm corupția din sănătate și atunci ne-am dat afară la guvernare. Și n-am putut duce la capăt ceea ce am inițiat imediat ce am luat la guvernare. Și o completare aici, dacă îmi dați voie. USR a fost la guvernare. USR avea la acel moment cam o treime din ministere. În coaliția de guvernare nu era nici măcar cel mai mare partener. Nimic din ceea ce propuneam noi nu putea fi implementat fără acordul celorlalți doi parteneri, PNL și UDMR. La cele mai importante reforme, cum a spus colegul meu, agreate în planul inițial de bătaie,
Aceștia s-au opus sau le-au amânat. PNL-ul spunea, nu mă opun, dar uite că se opune UDMR-ul. Ce să-ți fac USR? S-a opus UDMR-ul. Îmi pare rău pentru tine. Da? La multe chestiuni, așa s-a pus problema. Da? Să avem în vedere chestiunea asta. USR-ul a fost la guvernare. Dacă aveam jumătate plus unul din Parlament și toți miniștrii, cu siguranță situația era. Mai e un lucru interesant. Dacă urmăriți un pic comunicarea arcului guvernamental în momentul de față, lozinca supremă este că USR e de vină. Orice s-ar întâmpla în țara asta, USR e de vină. Pentru că se simt cu musca pe căciulă, știu că nu fac nimic din ce s-au angajat și caută țapii spășitori și au spus, e simplu, pe ăștia îi dăm afară, pe ăștia până într-un colț. Dar pe de altă parte, disperarea cu care o fac arată că le e frică. Le e frică de noi pentru că suntem singurul partid care cu adevărat scoatem la iveală mizerile pe care le fac, cu adevărat ne preocupă unde se duce guvernul ăsta. Și dacă urmăriți cum am luat ministru cu ministru, împreună cu societatea civilă, am identificat care dintre ei minte, care dintre ei plagiază, care dintre ei are probleme cu legea. Câți miniștri au plecat anul trecut? Cred că vreo 4. Unul mai împăunat decât altul cu doctorate false, cu probleme cu legea. Urmează domnul Bode, care este un om care a plagiat. Plagiatul e furt. Pe omul îl trimite Guvernul României, îl trimite domnul Iohannis, șeful diplomației române, să negocieze aderarea la Schengen pentru România. Am ajuns într-un stadiu de nu de lăsare, de sfidare din partea președintelui României și a celor la guvernare față de poporul român enorm. Trimiți un hoț să-ți negocieze un lucru important pentru oamenii care sunt siliți să plece din țară și să lucreze în altă parte. Schengen. Acolo suntem și USR e singurul partid care continuă să spună că lucrurile astea nu sunt acceptabile, continuă să vină alături de cetățeni să le spună oameni buni. E momentul să-i dăm pe ăștia la o parte pentru că nu se mai poate așa. Mai aveam o întrebare. De ce era nevoie să schimbați conducerea USR Teleorman? Schimbarea s-a făcut la solicitarea organizațiilor locale. Un anumit număr de organizații locale, conform statutului nostru, poate iniția o astfel de procedură. Se poate revoca președintele, se poate revoca biroul județean. Nu a fost o decizie luată de sus în jos, a fost luată de jos în sus, în cazul acesta. Sigur că... Oamenii nu prea se pot lua decizii. Da. Și motivele care au fost? Până la urmă trebuia să existe niște motive. Biroul județean și președintele nu s-au dedicat la așteptările organizațiilor locale. Aceștia au decis, trebuie să facem o schimbare, s-au declanșat alegeri. Și apoi, sigur, inclusiv cei care au fost în biroul județean anterior sau președintele anterior, puteau să candideze, puteau să câștige alegerile, erau astfel validați pentru un nou mandat. Asta a fost procedura, asta s-a întâmplat. Da, în USR contează foarte mult performanța. Suntem siliți pentru că suntem un partid tânăr, un partid care acum crește, să încercăm să fim cât de eficient se poate. Avem colegi care au luptat, au muncit, și-au făcut datoria. O parte, după atâtea campanii și după atâtea bătălii, sunt obosiți. Fiecare dintre noi venim, în mare parte venim din mediul privat, venim de la muncă, avem slujbe, avem familii și atunci e complicat să rămâi implicat la același nivel pentru o lungă perioadă de timp pe baricade. Astfel de schimbări sunt schimbări normale, le vedem și în alte filiale din țară. Și la nivel de organizații locale. Suntem ce mai mulți și mai eficienți. Referitor la problema câinilor, din câte știu, există niște prevederi legale, obligativitatea sterilizării, controlează cineva animalele dacă se respectă sau ați luat în calcul înăscrirea pedepselor. Sunt campanii de sterilizare, cu toții știm. În Teleorman... Conform acestul ordin care vi l-am prezentat și care chiar eu v-am spus că trebuie luat în considerare și discutat dacă mai este de actualitate sau este caduce,
prevede obligativitatea castrărilor, deci nu că sunt caravane care vin și fac castrări gratuite și inclusiv, iar aceste aspecte le controlează ANSVSA prin direcția Dar le sanitară. controlează sau lua măsuri împotriva celor care nu și-au sterilizat animalele și oricum cu toții știm că animalele, câini de fapt, Asta- stau mai asta- mult în afara curții decât în curte, dar eu n-am văzut pe nimeni Nu, să nu, bată la parte la și să țară. zică de ce ții. Nu, să știți că să câini comunitari la țară, câinii stau în curte. Marea majoritate, sau peste 90% din câini stau în În oraș curte. stau pe străzi. Stau pe străzi, îi lasă să Aici- iasă din curte și îl cheamă mai târziu. Aici am zis și între ei, discutat inclusiv la nivel național, să facă diferența între câinii aceștia care sunt de companie și cu care proprietarii mai ies, față de câinii din exploatațiile non-profesionale, care ăla stă legat acolo, la nivel de țară, se cunoaște, pe nivel de ulițe, dar cu e câinele acolo, oamenii cunosc. Nu este, Tocmai, eu nu este, n-am este o văzut. diferență, Poate este o n-am văzut diferență eu. între creșterea câinelui și modul de cum este abordat câinele în mediul urban față de creșterea și modul cum este abordat câinele în mediul rural. Și de aceea a spus, aici poate s-ar putea face o diferență între Da, identificarea și la prin urban procipare. de rural, adică sunt multe cartiere unde e aproape ca în Se rural. Dar eu nu am amestecă văzut pe nimeni să bată la față să spună de ce câinele pe stradă primește amendă. Poate s-a întâmplat și Eu n-am mai văzut gândesc că eu. aici, pe intră atribuțiile și poliției locale, intră mai mulți. Da, care din punctul de vedere nu prea își fac treaba. Aș vrea să Au comentez făcut să-și tragem de mână pe ei, că nu-și fac treaba. pe acest subiect. Grupul parlamentar USR pregătește o inițiativă legislativă care să faciliteze modul în care se contractează serviciile de gestiune a câinilor străzii de către primării. Pentru că vrem să ne asigurăm că cei cărora li se încredințează contractele pe acest subiect sunt profesioniști și există diversitate și alegeri. Să poți alege un furnizor care trebuie să facă treaba cum trebuie. Pentru că acum avem în multe părți ale țării probleme cu cei care au obținut contractele de gestiune și nu își fac întotdeauna treaba cum trebuie. Avem multe situații. Vastuiu e un exemplu care a fost mediatizat, unde luau câinii, îi strângeau într-un loc și aruncau, le dădeau drumul 10 km mai încolo. E una din problemele pe care considerăm că e necesar să le tratăm. Suntem în contact cu asociațiile, pe de o parte cu asociațiile de protecție a animalelor, dar, bineînțeles, cu oameni în comunitate care sunt îngrijorați până la urmă, de sănătatea și viața lor și a copiilor lor. Și vom avea o dezbatere în Parlament pe subiectul acesta când vom Ce facem cu oamenii? Oamenii sunt îngrijorați, dar câinii s-au înmulțit tot din cauza oamenilor. Atât de Corect. des. Măsurile sunt că dacă ei sunt identificați, atunci poți să-l identifici. Poți să-l cauți pe cine e proprietar. În momentul în care el nu este Mie mi se identificat. pare că asta nu prea s-a făcut până acum. Asta v-a spus și Rețul, că fiind mai totuși nimic. o operațiune, Solid. o operațiune care costă, nu este făcută degeaba și atunci mulți nu plătesc. Sau mulți nu au bani să plătească, pentru că sunt gospodării. Da, acum ei nu s-au dus să-i sterilizeze nici în campaniile gratuite. Adică ce vorbim? Că e o Problema problemă de câinilor- Dar educare. numai de Problema la că- trebuie să fie ajutați întâi să fie identificați, ca apoi să-l tragi la răspundere pe cine. Că așa îi spune, și de-aia m-am spus, la următoare, dacă se vor face controle, toți vor scoate câini afară. Până nu dumneavoastră. Problema câinilor de pe străzi, ca și multe alte probleme din localități, este o problemă pe care trebuie să o rezolvă primărie. Oamenii ăștia trebuie să aibă un plan foarte clar. Să spună, la mine în oraș trebuie să înțeleg ce câini am, câți am, de ce fel sunt. Trebuie să identific serviciile de care am nevoie ca să pot să gestionez lucrurile astea. Să decid dacă le fac cu oameni din intern sau cu o asociație sau cu cineva din exterior. Să am profesioniști alături și comunitatea care să mă sfătuiască, care să mă consult pe subiect. Și după aia să am ce buget să și fac. Eu vă întreb, că nu știu situația. În Alexandria au avut loc pașii ăștia, s-au întâmplat lucrurile astea? Pentru că rezultatul de obicei îl vezi pe stradă. Dacă pe stradă e plin de câini, înseamnă că nu s-a făcut lucrul ăsta. Și de aceea, noi ce spunem în Consiliul Local, în primărie, că e vorba de Alexandria, că e vorba de sectorul 6 din București sau că e vorba de altă localitate din țară, trebuie să fie oameni acolo care să înțeleagă ce înseamnă administrația locală în slujba cetățeanului.
cu grijă, bineînțeles, și de animale, dar în slujba cetățeanului în primul rând și să o pună în aplicare. Asta încercăm să demonstrăm în primările unde USR este la guvernare, practic, la nivel local. În România sunt peste 2 milioane de români care trăiesc în localități unde fie primarul, fie viceprimar sau o majoritate în Consiliul Local este compusă și din USR. Și acolo încercăm să demonstrăm în fiecare zi că aceste lucruri pot fi rezolvate. Am fost la Timișoara la inaugurarea anului în care Timișoara este capitala europeană a culturii și am putut să văd un oraș european gestionat de un primar la nivel european. Acest lucru vrem să-l vedem peste tot. Că e vorba de Bacău, că e vorba de Brașov sau de situația din București unde avem primari. Că e vorba de Câmpul Lung, Mușcel. Recomand primarului din Alexandria să dea o fugă până la Câmpul Lung, Mușcel, să vadă ce înseamnă un oraș care este în plină transformare și care progresează zi cu zi și unde localnicii sunt mulțumiți de modul în care primăria gestionează aceste probleme. Și asta vrem să arătăm peste tot. Se poate. Trebuie doar ca oamenii, atunci când votează, să aibă grijă să trimită la primărie consilieri locali care sunt cu adevărat interesați și au demonstrat că pot să facă ceva în Consiliu și primari care nu fură, nu mint, se ocupă de problemele oamenilor. E foarte simplu. Cu toții știm că oamenii votează, să duce în Consiliul Local ce au votat oamenii, după să facă tot felul de alianțe și nu prea mai ce au votat oamenii. Deci, aceasta este teoria pe care încearcă să o propage... Nu, aceasta este practica pe care o vedem. Este ceea ce noi vedem. Teoria de care vă spun e teoria că așa se va întâmpla tot timpul. Și practica de ieri. Da? Ce vă spun eu este că românul de rând are putere. Și românul de rând, dacă alege cum trebuie, și după aia dacă stă cu ochii și cu atenția pe cel pe care l-a ales, se întâmplă lucrurile altfel. Peste tot unde mă duc, discuția e aceeași. I-am trimis pe unii acolo și nu-și fac treaba. Păi oameni buni, dacă nu-și fac treaba, trebuie doar la răspundere în fiecare zi. Am fost la ghișeu, la primărie și m-au tratat urât. Păi și ce ai făcut? M-am dus acasă, m-am prins pe Facebook. Sau încerci să alegi mai bine la viitoare până la urmă. Ai mijloace să te plângi, să ceri socoteală statul. Vă dau un exemplu de experiență personală. Deci eu am circumscripție în afara țării. La mine, statul român e reprezentat de circumscripție de consulate și ambasadă. Românul de afară se întâlnește cu consulul. Se duce la ghișeu, să schimbe pașaportul, să facă o propunere, să ce treabă are la acolo. Pe Facebook era plin de plângeri că, domnule, m-au tratat tot la consulat, că am stat la coadă, că n-am obținut programare și așa mai departe. Eu, ca parlamentar, primeam pe an, la început primeam, nu știu, 10-15 sesizări. Acum primesc sute de sesizări. Pentru că am încercat să le explic oamenilor, fraților, 1. Tu trebuie să faci demersul, să arăți că ceva nu funcționează, să ceri, să ți se dea dreptate. E simplu, scrieți un mail la minister. Dacă nu vă răspunde nimeni la minister, scrieți un mail la parlamentarul vostru, că de-aia l-ați ales, l-a spus acolo. Și eu m-am dus la Ministerul de Externe și am spus, fraților, am Popescu Gheorghe, pe data de la ora D. S-a întâmplat asta la consulat. Ce aveți de gând să faceți? Sau, omul are o urgență. Nu poate, dacă nu ajunge în țară, rezolvați. Și lucrurile se rezolvă dacă suntem cu toții cetățenii, aleșii, puși pe făcut treabă. Dacă Aici este problema. Suntem pentru că dacă vă gândiți, primarii sunt cam și alianțele la dumneavoastră. Exact. Mai am o întrebare, dar sunt de la mesagerul, dacă există un protocol de colaborare între Forța Dreptei Telorman și dacă există posibilitatea ca la alegerile locale pe liste să se susține candidații reciproc. Vă răspund eu. În acest moment nu există niciun fel de protocol de colaborare semnat în vederea anului 2024 pentru alegeri. Contacte, sigur că avem, ne întâlnim și în consilii locale cu reprezentanții tuturor partidelor. Este prea devreme în acest moment să discutăm de colaborări pentru campanie. La nivel central observ că există această colaborare în Parlament, se depun împreună cu Forța Dreptei anumite documente.
local nu. În acest moment nu există și nici cu vreun alt partid. Și de asemenea, dacă doriți o colaborare cu cei de la Reper, nou partid al fostului președinte USR. Da, haideți să clarificăm. USR este principalul, de fapt, aproape singurul partid parlamentar de opoziție democratică care are grupuri parlamentare în ambele camere ale Parlamentului și care este capabil să fie cel care împinge înainte lupta cu guvernarea actuală. Evident că suntem interesați să colaborăm cu acele forțe de dreapta care au o direcție de acțiune comună pentru bunăstarea cetățenilor. Și am avut colaborări, așa cum am menționat, ultimul exemplu este moțiunea depusă împreună cu Forța Dreptei și vom continua să avem astfel de colaborări și, în mod cert, avem intenție să avem un pol de centru-dreapta care este capabil să demonstreze că există o alternativă la guvernarea actuală a lui Iohannis și a lui Nicu și Marcel. Și dacă îmi permiteți o singură chestiune în încheiere, spunea doamna mai devreme, de această situație și dumneavoastră de alianțele locale, cărora practic cetățeanul nu are ce să le facă. În primul rând, spunea colegul meu, de localitățile care într-o singură zi, într-o duminică, cu ștampila la vot și au schimbat soarta. Da? Este simplu, s-a întâmplat. Acolo nu se mai pune problema de alianță. Ți-ai schimbat primarul, dacă cel dinainte a stat 4 mandate și n-a făcut nimic, l-ai schimbat într-o singură zi. Nu te costă nimic, doar 10 minute să mergi până acolo. Și nici măcar nu trebuie să stai 4 ani, că asta nu trebuie să stai 4 ani. Nu trebuie să stai 4 ani. Păi e mai greu să te lupți cu cineva care este deja în funcție. Da? Deci dacă omul nu își face treaba, există instituția referendumului local, îl dai cu omul jos. Deci nu poți să stai la important nu-și face treaba. Important este să fim pretențioși cu cei pe care îi alegem. Și când îi alegem, să ne uităm bine pe cine alegem. Și dacă pe un buletin de vot vedem că sunt 4 candidați, nu ne place niciunul, noi înșine putem să fim al 5-lea. Și am rezolvat problema. Da? Pentru că fiecare dintre noi cea mai mare încredere o are în el însuși. Da? Nu-ți place cine este? Implică-te. Alătură-te forței în care tu crezi și care vezi că a mișcat lucrurile în direcția bună, cu care și tu ești de acord, da? Implică-te dacă la tine în comună sunt eterni aceiași 3 candidați din care nu ai ce să alegi. Sunt comune în țară care așa și-au schimbat soarta. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și vă vom invita cu siguranță și la următoarele conferințe de presă. O zi bună tuturor! Toată lumea, da?